No, bun, deci am terminat și baremul, iar acum urmează să vedem cât ați obținut. Poftă bună, Maximus, mă copilă, n-am discutat că nu se mănâncă în timpul unei ore speciale la ora mea, asta e lipsă de bun simț, da, Cătălina, dar două încolo de treabă că sunteți mari deja. Scuzați, domnule, dar mi-este foarte foame, n-am mâncat mult în pauza trecută și mi s-a făcut acum foame. Mă copil, ai mâncat 3 sandwich-uri în pauza trecută și ai băgat și o pungă de chipsuri cu carne de porc sau de vacă sau ce era și tu acum spui că nu ți-e foame, dar bagă mărul ăla la voi că te trântesc acum. Doamna Cătălina se strâmbă la mine. Mă, deci de toată groaza, Cătălina. Maria, du-te și cheamă asistenta ca să se neacă aici. Ia vină încoace, mă, fetiță! Dă cocoașa încoace, Doamne iartă-mă! Asta sper să-ți fie învățătură de minte să nu mai mănânci la ora mea, da? Eu când m-am spus că nu sunteți normali, apoi nu sunteți normali.